Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou joc pe canal. Ok, e a doilea episod, dar în fine, prima dată când facem cu voce pe acest joc. Astăzi sunt la nivelul cu boss și o să încerc să-l trec și mai facem câteva nivele și o să închid episodul. Și noi hai să nu mai stăm la vorbă și să începem! Și am văzut că v-a plăcut celălalt videoclip și am zis să mai fac unul. Pentru că cineva care chiar îi pasă s-a abonat. Adică m-am bucurat extrem de mult când am văzut că, bă, uite, cineva din nou s-a abonat. Și, da. Și dacă mai vreți astfel de episoade relaxante, pentru că sunetele astea sunt destul de relaxante, apăsați voi pe butonașul de... ghiciți care? Subscribe, evident! Și na, uite, o să vă arăt runda asta cât sunt de relaxante. Doar să trec peste spinul ăsta. Nu. Ok, bine. Punem și noi aici. Fac acum crafting-urile. Ui, crafting-urile. Nu suntem în Minecraft, dar fine. O să zicem, craftăm. Și acum... Ați auzit? Sunt foarte relaxante. Gen, eu doar jocul ăsta l-am, dar dacă aveți voi vreo recomandare de joc, îmi spuneți în comentarii și eu îl instalez și o să fac clip cu acel anumit joc. Și da... Să mai fac pici cât mai am eu de făcut. Da, înainte eram în criză de pickaxe-uri. Acum am la pickaxe-uri foarte mult. Și na, acum e mai ușor, pentru că pickaxe-urile sunt destul de bune și se trece ușor cu ele. Aici. O să pun aici și start. Mamă. Ai, dispar. Ok. Și vă mai arăt cum sunet relaxant pe acest joc. Ia ascultați. Ce spuneți? Ai, mă, știu că vă place, mă. Ai, știu că vă place. Mi-a dat un pickaxe de diamond. Oh. Bă. Mamă, bă, iar sunt în criză. Dar măcar astea sunt bune. Gata, am 3. Curând o să am 4. Și na. Ok, nu mai fac atât de greu pickaxe-urile aparent. Mamă, fix cât îmi trebuia. Și acum asta o să le pun aici și start. Și poate apăsați și voi pe like, strângem și noi. Uitați, dacă strângem peste
peste 100 de like-uri, sau nu, peste 50 de like-uri, o să văd, o să fac o poză și o să postez o poză care o să fie cu Big Bang-ul, adică cu ceasul ăla mare din Londra. Și, serios, o poză faină, că o să vă placă. Și nu știu dacă o să vă dă opțiunea să o salvați, că ar fi bine să vă dă, dar nu prea cred. Mamă, pregătiți-vă să ne luăm foarte multe pickaxe-uri de 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Și da, cred că nu prea mai am ce să vă spun, de asta nu mai prea vorbesc. Știți, la început vorbeam efectiv în continuu. Gata, aproape ne-am făcut un pickaxe. No. Am făcut un episod fără vocea mea pentru că prima dată s-a auzit cât e de relaxant. Jocul ăsta nu l-am mai avut pe canal, eu vreau să-l am, pur și simplu atunci telefonul meu, cel mai vechi, o spus că mi-a luat unul nou și ăla nu mă scotea din joc, efectiv, instant. Nu puteam să fac nimic. Dar în asta acum mai pot și eu să pot face episoade. Și după cum v-am spus, scrieți vreun joc în comentarii și o să-l instalez dacă credeți că acel joc e destul de bun ca să fie pe canal. Alt pichet de 10, așa, emerald. Dar mie ador jocul ăsta. Pentru mine e cel mai tare. Gen, nu știu ce sunetul. Bă, nu spune că nu trece. A, trecut. Și mereu sunt pe locul 1. Nu știu pentru ce tabela aia de sus, dar... În fine. Aflăm noi cândva. Văd cum locul întâi. Vreau să aranjez pickaxe-urile astea în ordine de la mic la mare. Ei, n-am și eu. Cam așa. Nu-ți place pickaxe-urile astea, dar vă dați seama că acum nu știu câte nivele are jocul, că vreau să cam știu. Și na. Și cam atât a fost cu acest episod.